Ce ești? Cum ești? Și unde? Din stânci în stânci, ca Moise pe Horeb, încerc să urc prin ceața ce te ascunde. Și am atâtea, Doamne, să te întreb. Ești tu cuprins în vreme și în spațiu, când tu cuprins în tine însuți tot? Pot eu întinde către tine brațul? O iartă-mi îndrăzneala și nesațul. Vreau să înțeleg atâtea și nu pot. O, Tată, ce ești tu? O conștiință a unei insondabile puteri? Trăiești ca mine? Ești și tu ființă cu bucurii, cu dor, cu suferință? Sau ești mai sus de gând și de dureri? Spre focul din pustiu privea profetul și se simțea atât de mărunt, iar când a vrut să-ți poată ști secretul, tu i-ai răspuns: eu sunt acel ce sunt. Tu ești, deci numai tu și nimeni altul, căci toate sunt țesute din nimic. Simboluri sunt și carnea și bazaltul. Dar ce ești tu, supremul, prea înaltul, spre care atât de trudnic mă ridic? Tu ai creat și crini și orhidee, și cerul cu ciudatele cărești, și chipul de copil și de femeie, și geniul ce sclipește în idee. Dar tu, tu făuritorul, tu cum ești? M-ai tors din nevăzute molecule și poate că în carnea mea de om sunt mii de căi lactee minuscule și un univers în fiecare atom. Poate pământul nostru totodată e o parte dintr-un fir de praf gigant și în pulverea ce mi s-a pus pe gheată sunt galaxii aduse din neant. Zidar fără mistrie, fără drișcă, tu chem din vid, din absolutul nu. Învârți în cer, murișcă în murișcă, pe toate odată forța ta le mișcă. O, Tată, mă cutremur. Ce ești tu? Cum ai ascuns sămânță în sămânță, un sâmbure e un chivot și în el alt chivot poartă altul ascuns la fel. Și toate cer de mii de ani ființă. Dar sufletul, dar Duhul, lumii latente, suntem neexplorate continente. În lut nu sunt vibrări de sentimente. Tu ce ai ascuns în noi, că te iubim? Din stânci în stânci, o chip divin, cobor de pe Horeb cu suflet plin, cu tablele nădejdilor în mine și în genunchi îți mulțumesc. Amin.